așa, un telespectator de meserie. Și așa, ca hobby, este bucătar, ce mai face? Mai face și alte chestii, dar ce își dorește e important. Vreau să fac actor. Păi da, actoria asta nu e așa cum crede lumea, ia să vedem noi. Ionuț Anton, pe numele său, este alături de Doru. Bună dimineața, Ionuț! Bună dimineața, Doru! Deci, vrei să te faci actor? La Iași. Dar știi că la actorie trebuie să te auzi, să vorbești tare, în principiu, să fii elocvent. Am făcut și cursul de actorie și doresc foarte mult să... Da? Zi ceva, cu poezie. Poezie de Ilie. Nu știi? Nu știu poezie. Dar ce știi? Păi cum? Trebuie să știi o poezie, ceva. Cățeluș cu părul creț, fură rața... Da, o știu. Deci, hai zi o poezie sau un ceva, dacă vrei să fii actor, trebuie să zici ceva, să interpretezi ceva. Păi nu, oricând. Știi? Ia spune-ne... rețeta cu talent. Ce rețetă o să faci? Astăzi voi prepara un muș de vită cu dulceață de varză roșie. Wow! Foarte. Și dulceața de varză roșie este creată de mine. Făcută... Tu ai inventat-o? Nu mai există nicăieri? Nu, am căutat peste tot și nu există. Și asta, în general, se folosește la sosul. Există mai multe variante de varză roșie coaptă așa, încet, încet. Aha, aha. Da? Sub formă de dulceață. Foarte interesant. Foarte interesant. După pauză o să vedem cum se prepară dulceața aia de varză roșie. Și te pregătești cu o poezie. Bisi, dacă vrei să fii actor. Și îți mai gând un pont să te gândești la o rețetă. Da, ideile se plătesc, da? Mă, ți-o dau gratis. Da, da, da. Mă simt generoasă. Dulceață din varză murată. Hai să rog, hai. Da. Doamna... Da, doamnelor, domnilor, v-am spus înainte de pauză că astăzi ne va găti un telespectator. De data asta, cred că este primul deschizător de drumuri. Fii capitanul nostru. Capitanul. Da? Dai o poveste foarte drăguță. Tu ai un, spune așa, ai diplomă de? De brutar. Și de actorie. Așa. Cu cine ai făcut actorie? Unde ai făcut? La Iași? Da, la Iași. Cu cine? Cu Erica. Cu Erica. Da. Așa. Și profesezi ca bucătar? Bucătar, da. La un restaurant. Da. La un restaurant din Iași. La un restaurant din Iași. Da. Deci varză călită. Da. Zici că e dulceață de varză călită, așa?
ceața asta. Nu ne o prepari platou pentru că durează mai mult. Dar vreau să-mi explic cum faci mușchiulețul ăsta de vită, pentru că mie mi se pare că și anume carea de vită e destul de dificil de preparat. Da, pentru mine. Eu în general mușchiul de vită îl fac în mediu, nu îl fac foarte tare. Mușchiul de vită se condimentează, se face bec în tigaie, un pic de ouă, după care, după ce fac formele, pe o parte și pe altă să aibă o formă, le bag în cuptor cam 10 minute să prindă crusta aia și cu aromele peste ea, după care aparte fac pireul cu mentă. Mentă? Da. Mentă sau cu fioc. Eu mai visez și noaptea și creez noaptea așa. Mă, și noi visăm, dar numai că nu creăm rețete. Și creez. Așa. Se poate și cu mentă și cu busuioc și este un fel de vernil. Eu amestec în general cu mentă și cu busuioc. Ah, este cu un piure vernil. Da, da. Și cu dosul de varză robă și cu duș care se pune pe mușchi și e o delicioasă. E o delicatesă. Bun, foarte interesant. Păi să te urmăm la treabă, dar am aflat că tu și cânti. Da, Que bela coisa! Posso vir na van de flor? Posso vir na cielo d'oro? Satento de drum, que caia um gosto fleto meu. Așavat de multe să-ți spun cum se ochii te se vorbesc pe mate lăsându-mă pe mine în urma lor. Știu că ochii tăi o fi doșoate și mi-e foarte rău. Bravo, Ion! Păi spune așa că ești cântăreț. Spune că ești însă mușchiul tău. Va ieși, trage! Foarte. Nu suntem un pic să prindă un pic de aromă, după care aici... Cât îl lăsăm? Să fie aici? Roșu la mijloc? Nu, un pic să prindă crusta asta puțin. Atât. Și aici am niște condimente, busuioc și rosmăr ăsta, cibrul. Da, le-ai tocat deja, busuioc, da, și cibrul. O să am nevoie de o tavă pentru cuptor. Da, avem două. Da. Astăzi o să te ajute un pic Doru, pentru că el știe rostul lucrurilor aici în bucătărie. Da. Aici o să pun un pic de ulei. Da. Doru, ce zici? Ce face? Face bine ce face, Ionuț? Acum la mușchi de vită. Da? Da. Mie mi se pare cel mai dificil. Prima oară, mai l-am, se zice, după cap, nu ieșea mușchi cum trebuia sau... Și nici nu e o carne foarte ieftină. Nu, e scumpă, vă dați seama, dar e și gustoasă și
Cel mai bun lucru pe care l-a făcut a fost să nu pună sare deloc înainte să fietează. Ce? Sarea scoate toată apa din fibră și atunci... Asta zic, cel mai bun lucru pe care l-ai făcut, dar... Lasă-mi pune sare doar cât se dea gust, pentru că sarea scoate apa din fibră și atunci se usucă. Mama, de aia ți-ai ieșit prin geam. Mușchiul ăla de viță, care ai pus sare. Ți-am spus că nu se pune sare. Nu mai știam de ce, dar uite, acum mi s-a confirmat. Nu mai pune sare peste cărniță. La sfârșit, când se odihnește, teoretic, când se odihnește, la cărnă de viță, se lasă să se odihnească, asta e un termen, adică să se dea la fel, să se dea la o temperatură neutră, adică pe farfurie sau pe masă, într-o tăpiță, fără să se gătească termin. Exact același timp cu cât asta să se și gătească. Adică o gătim 10 minute, 10 minute o lăsăm să adicurească. Ca sucurile din fibrele de carne să se reîntoarcă acolo unde e locul și să fie suculentă carne și să fie foarte fragedă. Aici voi adăuga busuioc cu rozmarin. Pe bunite de sucura. În care voi pune și un pic de stare.